Beatificarea înseamnă pentru Biserica Catolică recunoașterea publică a sfințeniei unei persoane și presupune un întreg proces care poate să dureze de la câțiva ani la câteva secole. Există două căi prin care poate fi demonstrată sfințenia candidatului: minunile înfăptuite sau moartea pentru credință. Congregația pentru cauzele sfinților de la Vatican evaluează cererea de beatificare formulată de episcopul diecezan și se începe o minuțioasă muncă de cercetare. Toate sunt decise la Roma. Nu întotdeauna aceștia erau cu adevărat sau dovedeau viața lor sfințenia, de aceea episcopii încet încet împingeau spre Roma, ca Roma să decida, nu ei. Pentru că la început, dacă poporul aclama este sfânt, atunci imediat era declarat sfânt. De exemplu, dacă noi eram în primul secol creștin și murea Papa Ioan Paul al II-lea și scriau toți pe plancarte Santo Subito, sfânt imediat, atunci, clar, era gata, era declarat sfânt. În a doua jumătate a secolului al XII-lea, procesul de beatificare era decis de scaunul papal. La începutul secolului 20 a apărut departamentul Secțiunea Istorică și a Consultării Medicale, care s-a ocupat exclusiv de procesele de beatificare și canonizare. Procesul de beatificare și de canonizare în Biserica Catolică se desfășoară astăzi după normele stabilite de fericitul Papa Ioan Paul al II-lea și de către actualul papă emerit Benedict al XVI-lea. În aceste norme se prevăd două mari faze. O fază care este la nivel diecezan sau eparhial și o fază care este la nivelul Congregației pentru Cauzele Sfinților de la Sfântul Scaun. Primele documente care sunt analizate în timpul procesului de beatificare sunt scrierile viitorului sfânt. Acest lucru este făcut de cenzori, iar există și sprijinul unor istorici, cel puțin trei istorici, care vor vedea toate materialele pe care le-a scris în timpul vieții servul lui Dumnezeu. Al doilea moment important în procesul de beatificare este strângerea mărturiilor. După aceea vom avea interogarea tuturor martorilor. Martorii care l-au cunoscut pe servul lui Dumnezeu sau toți aceia care pot da o mărturie în acest sens. Trebuie să existe mărturii scrise ale tuturor, care după aceea sunt contrasemnate de către notar și de către oficialii care se ocupă de procesul de beatificare la nivel eparhial. În cazul celor care au murit pentru credință, se recunoaște automat calitatea de martir pe care aceștia au dobândit-o în urma sacrificiului. Monseniorul Vladimir Ghica se încadrează în această categorie. În cazul prințului Vladimir Ghica avem un martir, deci în faza romană, ca și în faza diecezană, nu a fost nevoie de un miracol. Dosarul de beatificare al monseniorului Vladimir Ghica nu este singurul care pledează pentru ridicarea la rangul de fericit al unui prelat român de confesiune catolică. În acest moment există în lucru și un dosar pentru beatificarea episcopilor greco-catolici care au murit în închisorile comuniste. Faza eparhială în ceea ce privește pe episcopii greco-catolici martiri și mărturisitori ai credinței a fost încheiată și dosarul privind beatificarea lor se află astăzi în ceea ce noi numim faza romană, adică la Congregația pentru Cauzele Sfinților. Și în momentul în care cele două comisii, Comisia de Teologi și Comisia de Cardinali și Episcop, se vor pronunța, evident, această cauză va ajunge pe biroul Sfântului Părinte. Legenda spune că monseniorul Vladimir Ghica a înfăptuit o minune. În timpul vizitei sale în Japonia, împăratul Hirohito i s-a destăinuit că își dorește un fiu care să-l moștenească la tron, pentru că avea numai fete. Misionarul român i-a dat binecuvântarea și după 9 luni miracolul s-a produs. Împărăteasa a născut un băiat. Încă din anii 70, Arhiepiscopia din Paris ar fi vrut să înceapă procesul de beatificare pentru monseniorul Vladimir Ghica, dar proiectul a fost abandonat pentru a nu îngreuna situația Bisericii Catolice din România. Abia la începutul anilor 90, Biserica Catolică din țară a inițiat alcătuirea dosarului de beatificare. În ziua de 27 martie 2013, Papa Francisc a autorizat promulgarea decretului prin care s-a recunoscut martiriul părintelui Ghica, ucis din ură față de credință. Vladimir Ghica s-a născut în ziua de Crăciun a anului 1873 la Constantinopol, în familia domnitoare care a dat cei mai mulți voievozi țărilor române. Era fiul lui Ioan Ghica, general și diplomat, și al Alexandrinei More de Blarenberg. Aparținea aristocrației românești, pentru că era nepot de fiu al ultimului domnitor al Moldovei, Grigore Ghica. Făcea parte din elitele intelectuale,
Facultatea de Științe Politice și Diplomație, urmase cursuri de medicină, urmase cursuri de chimie, de biologie. Cu studii la Paris și un doctorat în teologie obținut la Roma, Monseniorul Ghica avea să fie un prelat atipic. În 1902, la vârsta de 29 de ani, se convertește la catolicism, deși se trăgea dintr-o familie cu o îndelungată tradiție ortodoxă. Va lupta toată viața pentru unitatea bisericii. Atmosfera din familie era că dacă sunt nobili, rostul lor pe lume este să se pună în slujba poporului. De la început asta era ideea și trimiși la studiu ca să fie în stare după aceea să slujească țara. În misiunile sale îi ajută pe cei bolnavi, săraci și părăsiți oriunde se aflau. Cu o dăruire exemplară se dedică apostolatului laic și călătorește de la Tokyo, la Sydney și Buenos Aires. Îi îngrijește pe bolnavii de holeră și primește recunoștința papei pentru sprijinul pe care îl dă victimelor cutremurului din Italia, de la Avezano. Dar grija pentru nefericiții și săracii din țara lui devine adevărata sa vocație. Monseniorul Ghica a fost promotorul serviciului, am putea spune, al, între ghilimele, al smurdului modern. La răscoala țăranilor din 1907 s-a dedicat îngrijirii celor hrăniți. A înființat de asemenea primul dispensar gratuit pentru săraci. A primit decorațiuni din partea regelui, o decorație militară, el care nu era militar, datorită slujirii sale în îngrijirea răniților din războiul balcanic. Face o cerere în primul mondial să fie angajat ca brancardier și spune câtă experiență are îngrijit bolnavi în războaiele balcanice, în al doilea război balcanic, când a fost epidemia de holeră. A fost la lazaretul de la Zimnice, acolo, să-i spăla pe holerici. Era omul lui Dumnezeu pe pământ încă de când nici nu făcea parte din clerul Bisericii Catolice. Este hirotonit preot abia la 50 de ani la Paris, unde va sluji pentru străinii săraci și marginalizați din cartierul Villejuif și va locui cu umilință într-o baracă din lemn. A fost primul căruia i s-a dat posibilitatea să celebreze în ambele rituri, cel latin, adică romano-catolic, și cel bizantin, în ritul greco-catolic. Cultura rafinată, spiritul de sacrificiu și purtarea sa de o bunătate fără margini îi aduc la scurt timp titluri importante, deși nu își dorea demnitățile bisericești. Participă la congresele euharistice și face misionarism asemenea apostolului Pavel. A călătorit foarte mult în foarte multe țări, Congo, Tokyo, Australia, în toate țările Europei, așa că a fost un muncitor, în adevărat înțeles al cuvântului, în domeniul predicării morale și creștine, și credinței creștine. S-a spus despre Monseniorul Ghica și aici, deja de la Vatican, s-a spus că este vagabondul apostolic. Nu putea fi oprit. Nu putea fi oprit din această slujire a celor săraci. Simțea însă că în țara lui are cea mai importantă misiune. La izbucnirea celui de-al doilea război mondial, a ales să rămână în România pentru a fi alături de săraci și de bolnavi. Iar în 1948 a refuzat să părăsească țara căzută în mâinile comuniștilor, deși trebuia să plece cu trenul regal, împreună cu fratele său Dimitrie și alți membri ai familiei, în exil. Când toți plecau, el a rămas. El a avut o vocațiune și și-a urmat această vocațiune. Să rămâie misionar în țară comunistă, pe lângă românii lui, și să-și exercite și funcțiile sacerdotale în condiții grele de atunci. Era un om extraordinar, toată lumea spune, adică de o extraordinară bogăție sufletească. Adică nu un, pur și simplu un prelat sau un preot care îți spune ce scrie la carte, sau și un om de mare cultură. Cânta la pian, cânta la orgă, desena mod foarte nuanțat și cu stil și un fel de aluzie la desenele medievale. Niciodată nu era ocupat, niciodată nu n-ar fi spus că îl deranjezi din rugăciune sau așa ceva, relația cu cei din jur și relația cu Dumnezeu erau unitare. Cei care l-au cunoscut pe Monseniorul Ghica își amintesc chipul unui sfânt. Francisca Bălătăceanu s-a spovedit în copilărie pentru prima dată la Monseniorul Ghica, iar Constantin Bălătăceanu Stolnici a primit de la Monsenior primele învățături de morală creștină. Venea și ca să facă vizite părinților, bunicilor mei, și ca să se ocupe de noi, de sora mea și de mine, pentru că a fost cel care ne-a catehizat. Avea un talent să facă toată misiunea lui mai mult în formă de discuții amicale.
știa să vorbească cu copii. Monseniorul Ghica avea să plătească pentru bunătatea și credința sa cu viața. Pe lângă actele de caritate care îl apropiau de oameni, a susținut comuniunea cu Roma a Bisericii Catolice din România într-o vreme în care regimul comunist a interzis orice legătură cu Vaticanul. Avea să fie arestat de pe stradă în ziua de 18 noiembrie 1952 și acuzat de înaltă trădare. A fost întemnițat la Jilava, bătut până la inconștiență ca să se lepede de credința sa și să-și trădeze preoții. A refuzat în numele lui Hristos. A murit 2 ani mai târziu, fără o lumânare la căpătâi. A rostit rugăciunea zilei, a fost rostită de Angelo Amato în limba latină. Mi-aș dori să oferim traducerea pentru telespectatorii noștri. Rugăciunea zilei spune așa: Dumnezeule atotputernic și veșnic, care i-ai dat fericitului Vladimir, preot și martir, puterea să mărturisească prezența vie a iubirii tale, chiar și în mijlocul persecuției, prin mijlocirea și exemplul său, dăruiește-ne harul să perseverăm în slujirea ta, în comuniunea credinței apostolice, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care fiind Dumnezeu împreună cu tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. O rugăciune care de astăzi poate fi rostită, venerându-l totodată pe fericitul Vladimir Ghica. În același timp, vă spuneam, a fost compus imnul fericitului Vladimir Ghica. Printre domn și prinți ai țării, i-ai slujit cu jertfe multe, chipul tău e luminat de o iubire unicului Tată Sfânt, lepădându-l fără margini de Hristos cel înviatu, de lume slavă crucii aducând, blând și smerit al neamului martir. Fericite Vladimire, ai fost ales de Dumnezeu martor al credinței.